Marcela Fota, artista care a stârnit curiozitatea tuturor, a dezvăluit într-o postare pe rețelele de socializare că nu se lasă afectată de opiniile altora și trăiește viața așa cum își dorește. Iubește din inimă, căci din interes o fac toți, a scris artista în mediul online. Un sfat de viață sau un mesaj direct din inima ei? Fani și critici au ridicat multe semne de întrebare în acest sens. Desigur, așa cum a demonstrat și în trecut, Marcela Fota nu se lasă influențată de opinia publică. Cântăreața a mărturisit că alegerea de a fi într-o relație cu un tânăr milionar de 23 de ani nu a fost influențată de critici și judecăți. Ea continuă să-și trăiască viața așa cum consideră potrivit pentru ea și nu se lasă afectată de ceea ce se spune în jur. Fiecare decizie pe care a luat-o a fost făcută din inimă și, de aceea, le îndeamnă pe cele care o urmăresc să facă la fel. Se pare că are multe învățăminte de împărtășit cu noi, iar acest lucru nu poate fi decât o veste bună pentru cei care o admiră. Recent, artista a publicat un mesaj online care a stârnit curiozitatea tuturor legat de posibile schimbări în viața sa personală. A fost o perioadă tumultoasă pentru Marcela Fota, marcată de multe discuții în jurul vieții sale private. Dar, așa cum a mărturisit și ea, s-a găsit într-o stare de neînțelegere și șoc atunci când au început să apară articole despre ea. Se întreba unde a greșit și de ce este atacată. Cu toate acestea, a ales să nu lase suferința să preia controlul și s-a împăcat cu gândul că este singura care poate face ceva pentru fericirea ei. Marcela Fota și-a dat seama că prioritatea sa este fericirea ei și a băiatului său. Cu această convingere puternică în suflet, a ales să continue să trăiască viața în propriul ei ritm, indiferent de ceea ce spun ceilalți. Mi-am dat seama că prioritatea mea este fericirea mea și a băiatului meu, iar eu asta fac. Clădesc fericire pentru mine și pentru David. Unul dintre principiile mele de viață era nu face rău, pentru că la un moment dat se va întoarce. În momentul în care au început să scrie despre mine am fost șocată. Știam că nu făcusem niciun rău nimănui și nu înțelegeam care este motivul pentru care sunt atacată, unde și cu ce greșisem. A fost o perioadă în care am fost afectată apoi când am văzut cu câtă ușurință mă denigra, iar unele persoane le-ți săreau în ajutor, m-am gândit. Cine sunt ei să-ți merite suferința mea? Și așa a început împăcarea. Mi-am dat seama că sunt singura care trebuie să facă ceva pentru fericirea mea. Atunci am hotărât să nu-mi mai pese. Trebuia și trebuie să-i arăt băiatului meu că viața este frumoasă și merită din plin să o trăiești, a mărturisit Marcela Fota. Aceasta ne îndeamnă să iubim sincer și să evităm suferința interioară. Marcela ne învață că, indiferent de situația în care ne aflăm, suntem singurii care avem puterea să ne creăm propria fericire. Fie că ne confruntăm cu critici sau suntem puși sub microscopul opiniei publice, alegerea de a fi fericiți este la noi. Cu siguranță, mesajul Mariei Fota a reușit să ne inspire și să ne reamintească că merităm să iubim și să fim iubiți. Viața este frumoasă și merită trăită din plin, indiferent de situație.